Cum vă numiți? Verca Elena, De unde sunteți? Comuna Ghidici, Din ce județ? județul Dolj. Dolj. Și cine v-a operat? Domnul doctor Popescu Novac, La ce spital? Spitalul Banduri, Da, și de cât timp sunteți operat? de 2 ani, Și laringofonul de cât timp îl folosiți? 2 ani jumătate. De un an jumate, nu? Și ați vorbit bine de la început cu el sau Am vorbit bine la început, dar acum bărâie. Nu mai e bun. nu mai e bun? Dar nu, prima dată când ați vorbit, din prima zi ați vorbit bine sau a durat o perioadă? Am durat o perioadă până am vorbit, că nu știam, Cam cât timp? cam 2 săptămâni, 3. Nu știam să apăs de buton. Mă ustura, mă șupea de gât. Și acum? Acum vorbesc bine, dar totuși arătare are un zgomot când întreb lumea la autobuz, de sperie de mine când aude multă lume care n-a fost așa ceva. Nu știe despre ce e vorba. Nu știe, întreb și eu care autobuz merge la Spitalul Banduri. Și când mă vede, unii spune 96, altul spune 26, unii se sperie, doamnele. Multă lume se sperie de mine când aude că am vocea mai groasă, nu dau seama care-i treaba. Nu, vocea cu acest tip de laringofon este o voce ca un robot. O voce metalică. Hai să schimbăm laringofonul ca să folosim cel mai bun laringofon din lume. Să vedem cum este. Da. Eu plăcesc, domnul doctor, dar sunt ceva unul bun, să vorbesc bine. Unde să ajung? Da, da, sunt aici. Da. Bine, bine, ok. Deci, hai să vorbim cu ăsta acum, să vedem. Ia vorbiți cu el. Cu ce ați venit de acolo, din județ, de unde sunteți? Am venit cu autobuzul până în Craiova. Din Craiova am venit cu trenul. Da? Și de la Craiova până la București? Da, Când ați ajuns la București? Povestiți-mi așa, cum ați plecat de acasă și până ați ajuns la spital. am plecat cu autobuzul de 4:30 din Ghidici până în Calafat. Din Calafat am luat autobuzul de la 5 și am ajuns la 11 în București. Și pe urmă? Am ajuns în Craiova la 7 fără un sfert. Am luat trenul la 7 fără... la 7:20. Din Craiova până în București. Am făcut 4 ore, la 11 am fost în București. Și pe urmă de la gară la spital? Am luat un taxi 96, Păi el ai taxiul 96 sau e trolebus? trolebuz, dar la că nu știu cum să-i zic. Pe urmă am timpat pe 262. Deci până la urmă, ca să zic așa, v-ați descurcat. M-am descurcat, dar v-aș ruga să-mi dați un aparat bun, să vorbesc și eu cu el. Păi ăsta e cel mai bun aparat de pe pământ. Seamănă că nu o pot să cu el. Ia să-l reglăm un pic, să-l dăm un pic mai tare, să vedem dacă... Ia încercați acum. Deci ăsta e cel mai performant aparat din lume, da? Ia încercați să vedem acum. Spuneți-mi, deci când ați ajuns la spital, la ce medic v-ați dus și cum ați făcut internarea? Am ajuns la 11 fără un sfert. Am sunat pe domnul doctor Popescu. A venit la cabinet, m-a internat. De câte zile sunteți? De ieri, de la 12. Da? Și cam câte zile vă ține? Ce a zis că vă face? Mi-am făcut radioscopia. Mi-am făcut analizele astăzi. Și vineri îmi dă drum acasă. Aha. Ce că am ceva pânarea stângă. Nu știu ce a spus că am. Mucoasa intră în stomac, nu mai dau afară. Aha. Ok. Și vi se pare că vorbiți mai bine cu laringofonul ăsta? Mi se pare că vorbesc mai bine. Dar parcă e mai rugușit, așa parcă sunt strânsă de gât.
Nu, acum, ca orice laringofonie, durează o perioadă până vă obișnuiesc cu el, urechea. Da, vedeți că ăsta nu mai are vocea robotică, așa, metalică. Păi eu vreau să-mi dați o voce, ca vocea de om. Unde e aparat? Păi ăsta e singurul aparat care personalizează vocea omului și o apropie cât mai mult de vocea omului. Ăsta nu mai sperie lumea de mine. Eu asta vreau să iau aparat, că ăsta să sperie lumea. Da, da. Păi cu ăsta nu cred că mai are motiv ca să sperie, că nu mai e vocea aceea de robot metalic. Vorbiți cu laringofonul. Nu mai să mă luați așa, să mă rezistați, să-mi spuneți la urmă, să văd cum e. Dar eu nu pot, să mă rezistați în telefon. Da, o să acum facem filmarea asta. Dar parcă nu pot să vorbesc cu el, Ba parcă da, nu pot să văd la telefon. Nu, vorbiți foarte bine. Și o să vă pun aici pe monitor să vă arăt cum ați vorbit acum. Ia, spuneți ce vreți să spuneți. Vreți să sunați pe cineva acasă ca să îl întrebați dacă îi se pare că vorbiți mai bine sau nu. Ia să vedem. Pe cine sunați acum? Pe soțul? Sau fata, da, mă rog. Asta că tot timpul, pădure. Aha. Ia, sună? Păi, spuneți-mi și mie ce să nu. Liliana, sunt aici la domnul doctor. Ce scuze. Asta era? Păi mi-a dat al doua aparat, dacă se pare că e mai bun ăsta să-l cumpăr. Mai gros. Ca bărbați, păi domnul doctor spune că vorbesc mai bine ca cu al meu. Păi ție cu mare. Da. Mariene, să dai la domnul doctor Dobre. Și mi-a dat al doua aparat să vorbesc cu el dacă ți se pare mai bun, să-l cumpăr. Păi zice că 25 de milioane, știi de că nu. Zicea mie de acum un an sau doi când am venit la dumnealui. El e tău. Păi poate nu sunt învățată de să mâna boton. Dar parcă, dar e mai cel mai sperit de mine, e mai bun al de întâi. Cum nu ți se pare bine? Nu vorbeai bine cu el.